ceva, sper că aveți o zi mai bună decât am eu. Îmi este destul de somn. Toate că am dormit, dar mai am somnul de dimineață. Pentru că mititelul meu cred că vrea să iasă mai devreme. Tot am contracții de câteva zile, seri în mare parte. Și nu cred că fac eu mult efort. Dar na. E foarte activ. Dacă eu sunt activă, e și el activ și eu nu mai stau aici. Da. Și astăzi am a doua zi de curs la salon. Abia aștept să vedem ce facem astăzi. Bă, dacă nu vrem să vă bat. Și mai am încă toată săptămâna full. Sper să nu... Da, și cum ziceam, sper să nu nasc la salon. Ceea ce nu cred eu că este exclus să mai ia pe acolo. Doar că mai e timp, Gădușca trebuie să mai stea aici în burtică. Și mai am de pregătit lucruri, el la fel să se dezvolte foarte bine. Da. Așa mama, așa fiu. Energic. Să aveți o zi bună. Vă arăt mai târziu ce pregătim la